uneori îmbolnăviri grave. După cum vă spuneam, alături de noi este domnul dr. Cristian Răchitan, naturopat, stabilit în Statele Unite ale Americii. Bun venit! Bine v-am găsit! Opusul stresului ar putea să fie relaxarea sau destinderea. Așa că am putea să ne ghidăm după principiul Don't worry, be happy? Da, sigur că da. Este, de fapt, este zicala sau dictonul ăsta, este un reverse al stresului. Ce modificări se produc în corpul nostru din cauza stresului? Foarte multe. Se produc modificări peste tot. Deci să începem de la început. Stresul ăsta este, auzim în permanență, stres, mă doare aia din cauza stresului, m-am supărat, mă doare aia, deci stresul, mi-a fost fric, mă doare aia, mi-a fost cald, mă doare aia, deci apare stresul. Sunt convins că niciunul dintre dumneavoastră nu a primit, nu i s-a dat o definiție exactă a stresului. De fapt, ce este stresul, cum se manifestă și cum stresul afectează corpul. Să știți că stresul este partenerul absolut la fiecare afecțiune, fiecare boală care afectează corpul uman. Stresul apare și în cap, apare și în corp. Haideți să luăm pe rând. Care sunt cauzele stresului și de ce ne stresăm? După aceea o să vorbim în câteva cuvinte, am să încerc fără să intru prea profund, să vă spun în câteva cuvinte cum stresul se manifestă în corp și cum afectează și cum amplifică, de fapt, bolile existente deja, pentru că stresul nu creează o boală niciodată. Stresul vine, este factorul care adaugă, care maturizează, care cronicizează absolut orice afecțiune care este în corpul nostru și, de fapt, stresul este acela care determină evoluția unei boli și cel care nu lasă ca boala să se vindece. Deci să luăm de la începutul lui. Stresul este un simptom, de fapt. Este un cuvânt abstract care se întâmplă în creier. Din punctul meu de vedere... Ce situații pot genera astfel de stres? Ce situații poate de genera? Stres, da, în ce situații putem să resimțim stresul? Vrei să spui când se declanșează stresul? Da, sau ce cauzează stresul? Exact. Foarte frumos ai întrebat. Deci stresul se produce în creierul nostru, în cap. Este mașina gândirii care este influențată de diversi factori și atunci când această mașină a gândirii nu este lăsată să funcționeze cum trebuie, când este afectată de ceva anume, și o să vorbim, o să încerc să aprofundez un pic care sunt factorii care produc stres, atunci această mașină a gândirii este supra-solicitată. Deci, din punctul meu de vedere, sunt doi factori majori care produce stres. Sigur că mintea noastră, nu această mașină care gândește, care procesează informațiile odată depozitate în departamentul din creier, în departamentul memoriei, deci aceste informații sunt procesate pentru a se lua decizii de către mintea noastră. Deciziile odată luate, dacă sunt decizii pe care noi le așteptăm, care sunt ceea ce ne trebuie nouă ca să finalizăm sau ca să definitizăm un gând anume, o dorință anume, atunci nu apare stres. Dar dacă aceste decizii sunt nu deciziile așteptate de noi, nu cele mai bune care sunt cele necesare pentru acea situație anume, atunci ne supărăm, ne speriem, ne căjim, apare stresul. Deci, dragii mei, stresul simplu este o stare de neplăcere, o stare de nemulțumire, o stare de supra-solicitare care se întâmplă în creierul nostru. Această stare se transmite și o să vă spun în curând cum influențează corpul fizic. Deci cele două motive care determină stresul simplu sunt două. Una, slăbiciunile de caracter. Slăbiciunile de caracter sunt cele care ne influențează gândirea noastră. Deci gândirea noastră este o mașină care este limitată. Una, este limitată de o capacitate biologică, deci putem atât să mergem cu ea de acolo până acolo, pentru că asta este vascularizarea, pentru că asta este potențialul fiziologic al creierului, iar celelalte care determină și care împiedică luarea celor mai bune decizii de către creier, sunt aceste slăbiciuni de caracter. Cum ar fi invidia, lăcomia? Da, exact, bravo. Sorin, ești un extraordinar partener. Deci invidia este atunci când invidiezi pe cineva, nu?
s-a măsurat, creierul a fost măsurat în diverse situații. Și când invidiezi pe cineva, când gelozești pe cineva, automat pe creier se produc niște modificări. Se irită creierul. Se produce o mică tumefiere. Când se produce această tumefiere, se obstrucționează vascularizarea creierului, adică și vasele de sânge care aduc sânge la creier ca să hrănească creierul cu vitamine, cu minereuri, cu ceea ce este necesar pentru a procesa și pentru a funcționa. De asemenea, și toxinele care trebuie eliminate din creier, mă refer la capilarele venoase, acelea sunt obstrucționate de această mică tumefiere a creierului și atunci starea toxică persistă în creier pentru că toxinile nu sunt eliminate. Deci, invidia, gelozia, lăcomia. Lăcomia este o slăbiciune de caracter îngrozitor de dăunătoare. Atunci soliciți corpul și soliciți creierul mai mult decât el este programat să ducă și să funcționeze. O să vă spun și despre această programare. Da, în afară de creier, ce alte organe mai sunt afectate de un stres prelungit? Peste tot. Deci o să ajung imediat la partea cealaltă, să termin aici. Deci aceste slăbiciuni de caracter, invidia, gelozia, lăcomia, mai sunt multe alte pe care mi-e greu să le adică mi-a timp ca să... Încă un factor care ne întâlnim cu el toată ziua este acest conservatorism, obișnuința. Deci viața astăzi este joi. Mâine va fi vineri. Mâine nu mai este joi, mâine este vineri. De ceva trebuie să se schimbe. Acum e primăvara. Urmează vara. Deci în vară nu o să mai fie primăvară, va fi vară. Deci noi trebuie să ne adaptăm la această permanentă mișcare. Aceste schimbări, nu? Sunt stresante. Exact. Nu, schimbările nu sunt stresante. Noi se producem stresul pentru că nu ne adaptăm la aceste schimbări. Acest conservatorism exagerat, obișnuința de fapt. Ne obișnuim cu un lucru. Și acest lucru acum nu mai este de folos, pentru că acum nu mai este iarnă, este primăvară. Și atunci, obișnuindu-ne cu ceva, ne este greu să ne despărțim de acel lucru. Și atunci, în loc să ne adaptăm la un lucru nou, noi suferim, nu ne place, nu ne simțim bine, pentru că nu mai este astăzi cum a fost ieri. Și nu mă refer numai la timp sau la zi sau la an, mă refer pur și simplu la această evoluție foarte rapidă care este viața, care călătorește într-un ritm îngrozitor de rapid. Și dacă noi nu ne mișcăm cu viața într-una și stăm conservatori și rămânem în urmă, atunci nu mai facem față la ritmul ăsta social pe care trebuie să-l ducem. Apropo de ritmul acesta, da, pot apărea situații stresante la locul de muncă. Absolut. Modificări organizaționale, relații nu tocmai fericite cu Absolut. colegii. Cum putem gestiona astfel de situații? Simplu. Să ne adaptăm la fiecare condiție, la fiecare situație. Să ne dezlipim de acest conservatorismul ca principii. Mă refer la be honest, să fii onest în orice circunstanță și să-ți adaptezi existența în funcție de circunstanță, fără să pierzi acea calitate care trebuie să conservi, onestitatea. Dar celelalte trebuie să, în alte puncte de vedere și referitor la adaptabilitatea noastră, trebuie să fim gata să renunțăm la ceva ca să luăm ceva, că nu putem să le avem pe toate. Atunci mai bine avem ceva ce este bine astăzi și renunțăm la ceva ce a fost bine ieri, că ceea ce a fost bine ieri nu mai este bun astăzi. Ne influențează ereditatea în adaptarea la anumite situații stresante? Ne influențează mai mult ca educație, ca înțelegere, ca ce am moștenit, ce am învățat în primii ani de viață de la părinți sau de la cei din jurul nostru. Dar nu există alți factori ereditari sau congenitali care să se moștenească, mă refer la conservatorism, la rigiditatea gândirii sau a mișcării. Dar aici ne mai întâlnim, deci ăsta este factorul, slăbiciunile de caracter despre care am vorbit mai devreme, incluzând acest conservatorism sau obișnuința. Obișnuința este un factor foarte dăunător nouă. Este greu să-l înțelegi pe ăsta, dar dacă renunți la ceva foarte ușor, atunci nu te stresezi, nu suferi. Deci stresul apare în urma suferinței, în urma unei tristețe. Vedeți, și viața, ne moare cineva în familie. Cel care moare pleacă în lumea lui, este fericit acolo, și urmează drumul lui spiritual, se duce mai sus, mai spre Dumnezeu. Noi suferim pentru asta, dacii se bucurau. Deci, pentru că suntem atașați, acest atașament
devine foarte stresant. La ce poate conduce un stres prelungit, derulat pe o perioadă de luni, poate de ani? Poate să conducă la, dacă e pe o perioadă de ani, poate să conducă la boli psihice, la afecțiuni, la dezechilibru și la afecțiuni cerebrale. Haideți să mai vorbesc în două vorbe despre celălalt motiv, din care cealaltă sursă de stres pe care o găsesc eu, de fapt, este sursa primară sau sursa supremă. Vedeți, creierul nostru, iar viața noastră, mulți dintre noi, sunt convins că mulți dintre cei care mă aud sau mă ascultă acum și-au pus deseori întrebarea: domnule, viața asta este acest segment cuprins între cele două evenimente, naștere și moarte. De ce? De ce murim? Dar de ce ne naștem? Dar de ce existăm? De vedeți, viața asta este destinată nouă cu un scop anume. Fiecare dintre noi, nu? Noi cunoaștem această entitate care este corpul fizic. Poate că este ciudat să vedeți un doctor, un om care este educat într-o medicină convențională vorbind despre asta, dar de fapt asta va fi medicina viitorului, pentru că noi trebuie să înțelegem mai mult de ce este corpul ăsta, trebuie să înțelegem mintea și trebuie să înțelegem dincolo de minte, ce este dincolo de această minte. Deci de ce suntem aici? Fiecare dintre cei care mă văd acum, care ascultă, fără îndoială sunt convinși că au auzit despre ursitor, despre ursită, despre destin. Vedeți, destinul ăsta este programul vieții, este ceva prin care noi trebuie să trecem. E o alcătuire de multe episoade de trăiri, care poate să dureze de la 1 minut la 1 an. În urma fiecărui acestui episod, care este bine programat acolo în creier, în acest chip, care este destinul, după părerea unora este undeva pus în hipotalamus sau așa, nu știu exact, dar cert este că este acest chip, această programare a vieții care este pus acolo și conform acestui program, creierul nostru este programat, este programat să funcționeze. Putem să influențăm în vreun fel destinul? Da, îl putem influența spre negativ, dar destinul este bătut în cuie. Ăla l-a ales spiritul când a preluat acest corp, a venit pentru că spiritul vine aici la o școală. Vine să învețe ce trebuie să învețe ca să evolueze, să se ducă înapoi la Dumnezeu de unde a plecat. Să meargă în sus, cum spune și religia ortodoxă, la sfârșitul vieții, înălțarea sufletului. De fapt, este a spiritului care se înalță, care pleacă din lumea asta, se duce mai departe în alte etape de evoluție și destinul final este perfecțiunea, sau este Dumnezeu, sau este împărăția lui Dumnezeu. De fapt, de acolo a plecat spiritul și acum vrea să întoarcă înapoi. Și ca să întoarcă înapoi, trebuie să treacă prin anumite etape de viață, să învețe, să redobândească ce a pierdut în acea căzătură, în acea plecare, în acea coborâre și acest lucru se întâmplă una din episoadele din școlile pe care spiritul le traversează, este viața pe pământ. De aia am spus că spiritul își programează, ursitorile sunt cele care alcătuiesc acest destin, alcătuiesc acest program la începutul vieții, îl plantează în creier, iar noi trebuie să urmăm acest program. Ai întrebat mai devreme că dacă acest destin se schimbă. Da, noi ne îndepărtăm de acest destin. Cum putem afla care e misiunea noastră pe pământ? Este foarte simplu. Fiecare dintre noi poate să afle. Condiția este să folosești acest instrument, care este onestitatea, este cinstea. Cum ai pășit alături de onestitate? Ba o viclenie, ba o minciunică, lasă că mint acum pentru că câștig acum. Nu este adevărat. Imediat ai pășit alături de acest plan. Când pășești alături de acest plan, atunci se complică lucrurile. Pentru că creierul nu este programat să gândească, să performeze, să funcționeze altfel decât acest plan. Sigur că da, creierul poate, are posibilități infinite, dar este mult mai greu să funcționeze, trebuie să dezvolte niște mecanisme colaterale ca creierul să poată ca acest creier să poată funcționa în afara acestui plan care este destinul. Apropo, la ce mecanisme apelează corpul nostru pentru a scăpa de aceste situații stresante? Am să spun imediat. Să termin despre ce am vorbit. Deci în clipa când începem să trecem printr-o experiență de viață și ieșim
afară din acest program al vieții, deci creierul muncește mult mai greu. Când muncește mult mai greu, din nou se întâmplă ceea ce am spus mai devreme, face eforturi mai mari, lucrează mult mai greu, depinde cu cât ne îndepărtăm mai tare de acest plan al vieții, cu cât ne ducem mai departe de planul vieții, cu asta creierul lucrează mult mai tare, obosește mult mai tare, lucrează mult mai mult și se produce acest exces de lucru care se transformă în stres. Acest exces de lucru care se transformă în stres se răsfrânge asupra corpului fizic ca o tensiune neuromusculară. Deci am stabilit cele două surse a stresului. Deci, dragii mei, imediat cum din voit sau nevoit, din greșeală sau dintr-o obligație sau din înțelegerea unui lucru altfel de cum este el, ne rupem sau pășim alături de onestitate, imediat începe stresul. O să vedeți că atunci când faceți o mică gelozie sau o mică invidie sau, domnule, nu meritam să-mi vorbească mie omul ăla așa, pac, imediat atunci te stresezi, atunci te întristezi și ăla este stresul. La urma urmei, fiecare om poate să vorbească cum vrea. Dacă nu-ți place, întorci spatele și treci mai departe. Nimeni nu trebuie să facă ca noi, că fiecare își are destinul lui, trebuie să facă în felul lui, iar dacă calcă alături de destinul lui, el plătește pentru asta. Deci noi nu trebuie să judecăm pe cei care fac rău, pentru că ei fac rău. Să se judece singuri, fiecare și-au Dumnezeul lor, sau judecătorul lor, și-au guvernatorul lor și fiecare plătesc pentru ale lor. Poate avea și efecte benefice stresul? Nu, în niciun caz. Nici în doze mici? Nici în doze mici, nici în doze mari. Cum o să aibă de benefice? În niciun caz nu. Pentru că stresul, dacă este mai mic, efectul malefic este mai mic. Dacă este mai mare, efectul malefic este mult mai mare. Deci, am stabilit cele două cauze. Hai să vedem cum stresul se răsfrânge asupra corpului. Da. Deci stresul, el, în creier, când se tensionează creierul, am spus mai devreme că în situații când pășim alături de onestitate, s-a măsurat când cineva minte. Automat, sunt mașinile care detectează minciuna, pentru că pe creier imediat se transformă ceva, se tumefiază creierul, sau se strânge, apare ceva, sau apare o modificare. Asta e când minți, ai același lucru. Când furi, se întâmplă același lucru, pentru că uneori ne autopedepsim. Ai acea obsesie, ai acea mustrare de conștiință, care produce enorm de mare stres. Da. Puteți să vă continuați ideea după ce ascultăm pe Constanța din Germania. Bun venit! Da. Bună seara! Bună seara, domnul Răchiteanu! Mă bucur că ați revenit în emisiune din nou. Aș avea două întrebări scurte și la obiect. Prima întrebare ar fi, este programat creierul nostru pentru așa numitele multitasking? Și doi, adică să facem mai multe lucruri în același timp sau cât mai repede una după alta, și doi, dacă este adevărat că dacă dormim pe o parte, toxinele din creier se elimină mai repede decât dacă dormim pe spate. Vă mulțumesc și o seară plăcută, numai bine. Mulțumim. Da. Se spune că Napoleon făcea 7 lucruri deodată. Când faci multe lucruri deodată sau repede, să ne ești ca Napoleon. Nu, Napoleon nu făcea 7 lucruri deodată, dar pentru că avea vascularizarea cerebrală era atât de mare, atât de rapide, capilarele erau foarte largi și arteriere și venoase. Alimentația se producea foarte repede, creierul lui fiind foarte sănătos, foarte puternic, atunci gândea extrem de rapid. Atât de rapid încât secretarii nu-i făceau față de el, schimba secretarii într-una și avea mai mulți secretari în același timp. Nu, creierul nu poate să performeze două activități în același timp, dar poate să meargă cu procesarea, cu luarea informațiilor, și luarea deciziilor atât de repede, încât poate să pară că sunt două deodată. Asta e la răspunsul primei întrebări. Cea a doua întrebare v-ați referit dacă dorm pe o parte sau pe alta. Well, aici este un pic mai complicat. Noi toți suferim de anumite contracturi cervicale. Problemele cervicale, acolo dacă este o contractură pe stânga, nu? Și dorm pe partea stângă, atunci vascularizarea, nu a creierului, traiectele vasculare care merg la creier prin zona gâtului, sigur că sunt obstrucționate. Mă refer la carotidă care duce sânge în sus. Dacă mergi cu contracția, stai cu contracția, te culci pe dreapta și contracția este pe stânga, atunci nu mai adaugi o presiune în plus pe musculatura cervicală și vascularizarea sau circulația spre creier este mai bună. De asta este de preferat. Dacă simțim în general că avem ceafa contractată pe dreapta, e bine să dormim pe stânga. Și invers.
Cred că ăsta a fost răspunsul la întrebarea a doua. Să mergem mai departe. Cum stresul se manifestă asupra corpului? Da, erați la creier, vă refereați la creier și la modul în care este afectat acesta de stres. Da. Asta le-am spus sursele. Acum, creierul, corpul. Corpul fizic. Deci cineva are o problemă cardiovasculară, o problemă, o miocardită sau o cardiopatie ischemică, nu? Deci mușchiul cardiac este hipercontractat. Fiind hipercontractat, atunci, asigur, vascularizarea care se produce acolo înăuntru miocardului și circulația spre inimă, înăuntru și afară, proprie, nu? Este un pic obstrucționată, este un pic afectată de acele mici capilare care sunt în inimă. Atunci când ne stresăm, stresul produce o hipercontracție neuromusculară asupra întregului corp. Nu? Peste tot. Ne tensionăm. De ce ne tensionăm? Pentru că atunci când se tensionează creierul, toți centrii nervoși care coordonează activitatea organelor din afara creierului sunt afectați, se tensionează. Și odată cu ei tensionându-se, se tensionează și organele sau aparatele a căror activitate este controlată sau este guvernată de acești centri nervoși. Să zicem că centrul inimii de pe creier, de acolo care coordonează activitatea cardiacă, se tensionează odată cu tensiunea creierului atunci când se întâmplă ceva ce nu ne place, ceva ce nu ne iese cum vrem noi. Acest centru este tensionat, inima fiind deja tensionată, atunci se adaugă la tensiunea existentă acolo pe miocard o tensiune în plus. Aceeași cantitate de tensiune se adaugă în întregul corp. Dar celelalte țesuturi și celelalte organe și celelalte segmente ale corpului fiind sănătoase, după 5 minute, după 3 minute, după o zi, se relaxează la loc. Deci stresul dispare. Efectul stresului în corp este pe o durată scurtă, pe o durată mică, sigur proporțional cu cantitatea de stres. Dar acolo unde există o afecțiune a unui organ, stresul rămâne mai mult și de acolo pleacă. Să zicem că se adaugă 2 unități de stres în întregul corp. Cele 2 unități de stres pleacă de peste tot. Dar acolo unde organul este deja tensionat, este bolnav, nu pleacă în întregime cele 2 unități. Pleacă numai o unitate și 90. Mai rămâne un pic acolo. Mai un pic astăzi, mai un pic mâine, mai un pic poimâine și în felul ăsta boala respectivă evoluează. În felul ăsta se produce bolile cronice. În felul ăsta atunci când ne supărăm sau când ne necăjim și avem o problemă de inimă sau de stomac, brusc ne doare inima sau stomacul. Pentru ce? Pentru că tensiunea locală pe organul respectiv se amplifică și chiar dacă trece acest stres, hipertensiunea locală, o mare cantitate se duce, dar o mică cantitate rămâne și se adaugă un pic azi, un pic mâine și în felul ăsta evoluează boala și atunci ne revenim foarte greu după o perioadă de stres atunci când avem o boală de stomac, un ulcer sau când avem o boală de inimă sau când avem o sciatic, o problemă de sciatic. Haideți să vedem ce întrebare are Lucian din Germania, care este la telefon în acest moment. Te ascultăm, Lucian. Vă ascultăm? Alo? Da. Bună seara! Bună seara! Am o întrebare, vă rog. Am o durere neurovegetativă în ochi, suborbital și în bronhii. Doctorii au spus că e din cauza stresului. Vă mulțumesc, o seară bună! Și noi vă mulțumim, să o ascultăm și pe Elena. Elena din Franța, bun venit! Bună seara! Întrebarea vă rugăm. Alo? Da, vă ascultăm. Da, vă auzim. Bună seara. Da. În primul rând vă felicit pentru emisiunea care o faceți. Mulțumim. Să știți că domnul doctor are foarte, foarte mare dreptate. Eu am traversat 18 luni de zile, o perioadă foarte, foarte grea. Am avut grijă de soacra mea, care a decedat acum o săptămână. Puneți întrebarea, doamnă, ca să avem timp și pentru alți teleascultători. Vă ascultăm întrebarea. Întrebarea mea este, într-adevăr, aveți dreptate, aici am vrut să ajung. Vă mulțumim. Vă mulțumim pentru ajutor. Aveți dreptate cu tot ceea ce spuneți.
Da, vă mulțumim și îi mulțumim lui Sorin pentru că a reușit să gospodărească această emisiune să iese atât de frumos. Pentru domnul dinainte, da, este foarte adevărat, durerile pe fund de ochi sau durerile care apar pe orbita oculară, pe frunte, în zona respectivă, sunt în exclusivitate datorată 80% din cauza stresului. Și cum se întâmplă? Simplu. Aveți o problemă, o afecțiune cervicală, o spondiloză cervicală sau o hipercontracție cervicală. Acea hipercontracție cervicală este în general mai mare într-o parte a capului, pe stânga sau pe dreapta. Când mușchiul se hipercontracturează, în plus față de contractura care a fost, care este conform afecțiunii respectivă, se creează, mușchiul trage de tendonul care se inseră occipital, pe marginea occipitului, și acolo se creează o tendonită. Acea tendonită, apare inflamația tendonului mușchiului gâtului care se lipește pe spatele capului și se produce acolo deseori un mic chist sau deseori un mic fibroid. Este exact în spatele nervului optic, acolo în spatele capului, în stânga sau în dreapta. Și atunci când se produce această tendonită crește, pentru că mușchiul se contractă mai tare, trage de tendonul respectiv se inflamează și începe să doară, începe să plângă, că de ce trage mușchiul așa tare de el. Și să știți că durerea de cele mai multe ori este prietenul cel mai bun al omului, pentru că îi spune că se întâmplă ceva. De altfel, la mine pe Facebook am chiar scris despre durere și am explicat cât de minunată este durerea, pentru că dacă suntem atenți și o respectăm și înțelegem ce vrea să ne spună, atunci putem să împiedicăm creșterea unei boli sau chiar să o eliminăm. Deci, Eric. Am spus despre această tendonită care se întâmplă acolo. Această tendonită, deci tendonul doare, se transmite durerea în nervul optic, în lobul optic în spate, se transmite pe nervul optic și se duce până în fundul ochiului, iar uneori doare pe arcadă, pe frunte. Cel mai bine să trateze această afecțiune. Așa se întâmplă și migrenele, de altfel, sau hemicraniile. Cel mai bine este să faci niște exerciții în afară de eliminarea sursei de stres, fără îndoială, niște exerciții cervicale, mișcarea gâtului înspre stânga de 5-6 ori, 10 ori, înspre dreapta la fel, răsuciri așa, în stânga, în dreapta, și în felul ăsta relaxăm, întindem mușchiul care s-a contractat, îl relaxăm și în curând se diminuează acea durere. Deci dacă nu se diminuează, luăm un antidureros și o să treacă mult mai repede și o să revină mult mai rar. Oricum, ca să evitați aceste dureri de cap care probabil că apar frecvent sau des, faceți în permanență o gimnastică cervicală dimineața când vă sculați, dacă se poate la miezul zilei, dacă nu, seara înainte să vă culcați, și o să vedeți că se diminuează mult mai mult. Da. Următoarea întrebare este din Austria, de la Ștefan. Bun venit! Bună ziua! Întrebarea, vă rugăm. Aș vrea să pun o întrebare la domnul doctor. În urma unei chemoterapii am rămas cu dureri la periferie, neuropatie. Aș vrea să întreb ce soluții sunt pentru vindecare. Mulțumim. Aceste neuropatii sunt la degetele de la mâini sau la picioare? La mâini și la picioare. Da. Da, înseamnă că traiectele nervoase respective, chiar înainte de a face dumneavoastră tratamentul chimioterapie, tratamentul respectiv, aveați probleme cu mâinile și cu picioarele, cu circulații, cu traiectele nervoase periferice. Asta deseori se întâmplă din cauza unor probleme, din nou, cervicale, de acolo ies nervii brachiali, care controlează activitatea degetelor, și în zona lombară, pentru că de acolo pleacă traiectele sciatice care controlează periferia, adică laba piciorului și degetele de acolo. Sigur, neuropatiile nu sunt o boală, este un simptom că doare sfârșitul acolo unde nervul se termină. Este bine să vă tratați acolo unde ies acești nervi, undeva în zona lombară și în zona cervicală, în mod special în zona cervicală. Tratați-o cu gimnastică, eventual cu fizioterapie și cu procedurile naturale care sunt acolo unde dumneavoastră lucrați. Cred că este un remediu cel mai lipsit de efecte secundare, în cazul dumneavoastră că și corpul este deja obosit de chimioterapie. Cristina din Franța este acum la telefon. Bun venit! Bună seara! Aș avea o întrebare pentru domnul doctor. Vă rugăm. Am o fată de 33 de ani și este diagnosticată cu migrenă severă. Are 2 copilași, a consultat un medic neurolog, i-a dat Zomig, tablete Zomig, dar să știți că nu face nimica. Și eu de aici i-am trimis spray-uri Imigran, vasodilatatoare, dar
degeaba face... Da, doamnă, am înțeles. Pe Nu mai pierdeți timpul să-mi explicați că am înțeles. Să știți că migrenele sunt extraordinar de ușor tratabile. Foarte simplu și foarte ușor tratabile. Din păcate, medicina convențională, medicina noastră, are foarte multe lacune, ca fiecare știință care crește într-una, și știința noastră medicală crește. Sunt anumite goluri care cu timpul se umplu. Deci aceste hemicranii sau aceste migrene în exclusivitate, în cea mai mare parte, aș spune eu, sunt datorate de acele ce spuneam domnului dinainte, de acele tendonite care se produc, inserțiile occipitale care sunt în spatele gâtului, tendoanele care se inseră pe marginea osului occipital. Deasupra de aceste tendoane, uneori se produc niște cute craniene, adică osul se inflamează din cauza tensiunii care este produsă de stres. Se inflamează și uneori acea inflamație, dacă cuta este foarte profundă, acea inflamație care se produce acolo trece foarte greu și migrenele alea trec foarte greu, afectează lobul optic și uneori deranjează și să vezi, deranjează ochii, deranjează lobul vizual, deranjează nervii vizuali și sigur acolo imediat în fața, în spatele gâtului unde se produce contractura musculară sunt traiectele nervoase care controlează nervul vag, care controlează activitatea stomacului, dă acele stări de vomă, controlează activitatea urechii, dă acele amețeală. Sunt foarte simplu de tratat. Spuneți fiicei dumneavoastră una, să încerce să elimine sursa de stres, să renunțe la ambiție, să renunțe la tot ce o supără, să nu se mai supere de nimic, ca să înțeleagă că este pe lumea asta ca să-și facă o misiune și să caute drumul ca să-și o facă, să renunțe la absolut orice slăbiciune, la orice fel de lucru care îi produce supărare. Și pasul 2, să-și trateze spondiloza cervicală, cu care probabil că s-a născut sau a apărut în urma unui accident cervical de coloană, să-și o trateze, să-și relaxeze mușchii, să-și trateze cu fizioterapie, dar în mod special cu gimnastica cervicală și există tot felul de stretching-uri, exerciții de stretching tip yoga care sunt extrem de benefice și extrem de utile. Rodica din România este alături de noi. Bun venit! Bună seara! Am o întrebare pentru domnul doctor. La sfârșitul lunii decembrie am făcut zona zoster, o formă foarte urâtă la cap. Am avut ganglionul de la ureche inflamat, ochiul cuprins de zona zoster și jumătate din cap. Întrebarea mea este următoarea. Încă am dureri, ochi, urechi, usturimi în zona unde am avut zona zoster. Da, recuperarea unei explozii de zona zoster este foarte, foarte lentă. Să nu vă supărați și să nu vă speriați dacă nu trece foarte repede. Din păcate, nu sunt tratamente foarte eficace ca să o elimine. Este o afecțiune invazivă care vine de undeva de afară, dar afectează zona respectivă mult mai tare atunci când acea zonă este afectată deja de o vulnerabilitate. Poate local să fi fost înainte o spondiloză cervicală sau să fi avut înainte o afecțiune pe traiectul nervului respectiv care a fost afectat de zona zoster. Este bine să încercați să fiți cât mai calmă, cât mai liniștită și mâncați extrem de simplu. Evitați cărnurile, evitați alcool, evitați cofeină, evitați tot ce poate să fie iritabil. Mâncați în general legume, evitați zahărul și sarea, cât mai simplu, pentru că orice toxină poate să dea un efect amplificat în zona care este deja afectată. Și aveți răbdare că o să vă treacă. Vali din Germania ne urmărește și are nevoie de sfatul dumneavoastră. Bun venit, vă ascultăm. Întrebarea, vă rugăm. Alo? Nu, cred că... Bună seara! Da. Dar vă ascultăm, domnule. Și eu două întrebări pentru dumneavoastră. Scurt. În primul rând, nu știu, de un an de zile, primăvara trecută, la degetul mijlociu, deci al treilea, cel mai lung. Am, la ultima falangă, la unghie,
niște înțelepturi foarte puternice și pe timp de frig îmi amortește degetul, e în gheață și foarte... Bun, întrebarea a doua. Grăbiți-vă repede că nu avem timp mult. Și a doua, nu știu dacă e în domeniul dumneavoastră, am o durere de rinichi pe partea dreaptă, mai ales dimineața, când mă scol. Cu urina sunt foarte bine. Da, deci am înțeles, domnule. Este suficient, am înțeles. De 3-4 ori și astea, dar dimineața am o durere insuportabilă. Haideți să ascultăm. Da, ajunge, am înțeles întrebarea, nu mai pierdeți timpul. Deci, să o luăm cu rinichiul, că asta a fost ultima. Acolo durerea e de pe stânga, dacă apare doar dimineața și în timpul zilei sunteți mai bine, nu este o durere de rinichi și cred că este o durere a unei inserții iliace de pe osul, de pe linia iliacă, deci aveți probabil o tendonită acolo. Ați avut o leziune pe acest tendon, ați ridicat ceva greu sau v-ați răsucit ceva repede. Dacă nu reflectă durerea în picior sau amorțeală, deci nu este provocată de o compresie pe nervul sciatic de disc. Deci căutați-vă și încercați și tratați acea inserție lombară, acolo, acea inserție lombară pe creasta iliacă. Deci nu este rinichiul, ci este un mușchi, probabil că în timpul nopții ori patul este foarte moale și se scufundă în jos și stați strâmb în timpul somnului. Deci categoric este asta. Când vă sculați, faceți seara, faceți înainte să vă culcați un duș fierbinte sau vă sculați dimineața, faceți câteva exerciții, câteva stretching-uri și o să vă fie mai bine. Dacă aveți exces de greutate, slăbiți. Pentru degetul la deget, acolo probabil că ați avut o traumă cândva sau căutați să nu aveți un carpal tunnel, un sindrom carpal tunnel, adică undeva ligamentul care formează articulația mâinii să nu fie inflamat, să aveți acolo un început de artroză, la noi se cheamă carpal tunnel syndrome. Verificați acolo articulația mâinii să nu afecteze nervul și tendonul care merge la degetul respectiv. Cred că asta este. Da. Ne puteți recomanda anumite remedii împotriva stresului? Da. Care ar fi acestea? Sunt două. Simplu. Am găsit deci punctul terminal al stresului și trebuie să ne întoarcem de la sfârșit spre început, să mergem la origine. În primul rând, este foarte important să eliminăm și să controlăm, să fim foarte onești cu noi însune, să eliminăm aceste slăbiciuni de caracter. Dacă suntem foarte onești cu noi însune, putem să ne ajutăm enorm de mult. Deci fiecare individ este cel mai bun doctor pentru el însuși. Dar nu trebuie să ne uităm la partea finală sau terminală generată de stres. Mă doare spatele, mă doare sciaticul când mă supăr. Da, te doare sciaticul când te superi, dar ia vezi de ce te superi. Ia vezi, de ce te-ai supărat? Păi pentru că ăla mi-a spus o vorbă care nu trebuia. E, acolo trebuie să lucrăm. Ei, și ce dacă? E treaba lui. Nu mă privește pe mine. A, păi stai, uite, eu am vrut să fac asta și nu. Și uite, ăla are mai bine ca mine și are mai mult ca mine. Și facem, e bine să ne observăm pe noi însune. Este foarte important să ne observăm și să vedem aceste slăbiciuni de caracter care ne cauzează supărări, care ne cauzează nemulțumiri. Și dacă luăm o decizie, dacă gândim și rezultatul gândirii noastre, analizei noastre sau procesului de gândire ca să luăm o decizie într-o situație anume sau la fiecare trăire anume, dacă nu este ăla cel mai bun, este pentru că probabil că noi am gândit undeva defectos, greșit. Să știți că nu există nici noroc, nici ghinion. Norocul este atunci când gândim bine, facem bine și ne iese bine. Deci am avut informații bune înmagazinate din trăiri trecute, iar ghinion este când am gândit greșit. Am avut probabil informații greșite acumulate în trăiri anterioare sau am fost influențat de o slăbiciune de caracter ca decizia luată n-a fost cea mai bună, iar ceea ce am făcut, ceea ce a trebuit să facem în urma deciziei luate, nu a fost cea mai bună și o numim ghinion. Trebuie să fiți onești, dragii mei, nu există ghinion, nu există nici noroc. Sunteți de mai multe decenii în America. Puteți să ne divulgați numele unor pacienți celebri pe care aveți acolo? Nu. Nu pot să fac asta. Nici nu trebuie. Nici nu are importanță.
Deci eu gândesc eu că absolut toți doctorii sunt la fel și slujba lor este în exclusivitate de a fi de folos pacienților, că este faimos, că nu este faimos, că este frumos, că nu-i frumos, indiferent ce culoare are, ce înălțime are. Pentru mine, cred că oamenii sunt absolut toți la fel, toți avem același drept, aceleași obligații pe planeta asta, indiferent că suntem președinte de țară sau că suntem tâmplar. Esențial și important este ca să avem o conștiință cât mai perfectă, cât mai apropiată și cât mai mult guvernată de onestitate, ca ceea ce facem să facem cât mai bine și dezinteresat de acea sumă de bani care o așteptăm la sfârșitul a ceea ce facem. Vă mulțumim foarte mult că ați fost și astăzi alături de noi. Aici pe masă este o cană pe care vă oferim ca amintire și trebuie să le spun telespectatorilor că mulțumim partenerilor Sanador, Dermavital și Hofigal, de asemenea Florăriei Trias și Mirador. Tema emisiunii de mâine, chirurgia refractivă și în partea a doua, transplantul de cornee. Atât pentru astăzi, mulțumim, rămâneți pe TVR Internațional. Vă lăsăm cu bine. Emisiunea Un doctor pentru dumneavoastră a fost realizată cu sprijinul Hofigal, Liviadent, Sanador.